Bună ziua! Mă numesc Cipitu Simona și sunt reporter la Student TV, o emisiune deținută de Global Confederation of Romanian Students, cu sediul în Suedia. Astăzi sunt cu Ștefania Speanu, o elevă în clasa a 12-a la Colegiul Național Alexandru Ioan Cuza din Galați. Bună, Ștefania! Bună, Simona! Astăzi suntem aici ca să discutăm sănătatea corpului nostru și o viață sănătoasă în general. Ștefania, consideri că tu ai un stil de viață sănătos? Consider că am un stil de viață sănătos 80% din ziua mea, deoarece am un aport echilibrat de alimente, urmez o dietă vegană și sunt destul de activă. De cât timp ești vegană? Sunt vegană de aproximativ 8 ani de zile, de la vârsta de 13 ani. Am început cu dorința de a ajuta animalele și de a slăbi niște kilograme, deoarece eram destul de plinuță. Și am continuat fiindcă m-am îndrăgostit de dorința de a afla mai multe despre ce este cel mai bun pentru corpul meu, ce mi oferă cea mai multă energie și mi-a oferit o claritate mentală mult mai mare și mă concentrez mai bine. Pe lângă a fi vegană și pe lângă modul în care mănânci, ai și alte activități pe care le faci pentru a te menține în formă și a-ți menține corpul sănătos? Fac sport, în fiecare zi este necesar, practic yoga sau merg la alergat, oricare dintre acestea două, pentru a mă simți mai energică. Am înțeles. Și eu îmi doream să practic yoga pentru că am fost inspirată de la multe videouri de pe social media, dar mi-a fost într-un fel frică pentru că, din câte am înțeles eu, dacă nu practici yoga cum trebuie și dacă nu ai cineva care să te îndrume, te poți accidenta și poate nu este benefic pentru corpul tău. De aceea mă gândeam că este un sport care costă, pentru că trebuie să-ți cumperi acel, cum se numește? Echipament. Da, acel echipament pentru yoga. Și poate trebuie să-ți cumperi cărți care să te îndrume sau poate ore online. Și tu ce părere ai? Ar trebui să-ți cumperi toate aceste chestii? Nu este necesar să fii sănătos, ca să fii sănătos, să-ți cumperi diverse lucruri. Ai nevoie doar de un covor sau un prosop și niște timp liber și voință. Poți să practici yoga oriunde. Nu înseamnă cel mai mult exercițiu și nu ai nevoie de putere fizică, trebuie numai să te concentrezi pe respirație și să fii prezent. Am înțeles. Deci, dacă, să spunem, că ai fi un elev la universitate sau la facultate și nu ai avea prea mulți bani, nu ai avea metode ca să investești în echipamentul care este necesar, tot ai practica acest sport, nu? Pentru sănătatea ta mentală și fizică. Da, m-ar ajuta foarte mult să mă concentrez la învățat, de exemplu. Sportul este benefic pentru sănătatea mentală și dacă ai o sănătate mentală bună, atunci sigur că o să te concentrezi mai bine pe învățat. Am înțeles. Ce ai recomanda unei persoane care ar dori de mâine, de exemplu, să devină vegană? Aș recomanda să nu înceapă acest stil de viață cu un motiv superficial, deoarece nu o să se țină mai mult de o săptămână. Ca să devii vegan ai nevoie de un motiv întemeiat. De exemplu, la mine a fost iubirea pentru animale și dorința de a fi mai sănătoasă. Doar că fără un astfel de motiv nu o să reușești. Această iubire pentru animale și dorința aceasta de a fi sănătos, te-ai gândit vreodată să devii nutriționist în viitor? Am considerat această opțiune, doar că este un domeniu foarte încărcat, este foarte multă informație și ca să fii nutriționist este nevoie să socializezi cu foarte multe persoane în fiecare zi și pe mine m-ar extenua. Am înțeles. Mulțumesc, Ștefania! Informațiile pe care ni le-ai dat au fost foarte interesante și folositoare și sperăm că ați fost și voi inspirați să adoptați un stil de viață mai sănătos, mai ales că nu sunt costuri foarte mari sau ieșite din comun. Asta a fost pentru emisiunea de astăzi, sperăm că v-a plăcut și v-a fost de folos și sperăm că o să ne vedem iarăși la următoarea emisiune la Student TV. Mulțumim!